Bună seara, doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție de Mergeți pe mâna noastră, numai la Național 24+, emisiune evident de pariu. Știți despre ce este vorba, numele meu este Dan Chilom și în această după-amiază, în această seară, avem multe de vorbit, multe de împărtășit cu dumneavoastră, pentru că sunt meciuri extrem de interesante. Avem astăzi două meciuri de Champions League, avem Liga 1 care deja a început. Avem două meciuri senzaționale de Champions League mâine. Continuă Liga 1 și avem evident de analizat El Clasico, care întotdeauna ne-a mâncat așa, să spunem, din timp, aproape o săptămână, având doar două emisiuni, pentru că știu că sunt puține, ați dori mai multe, am convenit să analizăm El Clasico încă de azi și nu cu oricine, cu Cătălin Munteanu, specialistul nostru pe fotbalul iberic. Alături de mine în studio, Marius Duminică, te salut, Marius! Bună seara, Dan! Marius, tot să faci misiuni de genul acesta, pentru că astăzi avem meciuri, mâine avem meciuri, avem Europa League, am uitat să spunem de Europa League, care e din ce în ce mai interesantă, avem campionate puternice în weekend și avem bomboana de pe tort, El Clasico. Așa este, săptămână într-adevăr plină de evenimente. Liga 1 cu etapă intermediară, da. Champions League, Europa League și El Clasico. Practic tot ce își doresc telespectatorii și parioarii. Am început încă de luni cu cele trei meciuri senzaționale din Italia. Și luni și ieri a fost o zi foarte interesantă pentru iubitorii fotbalului, da. Pentru că am avut într-adevăr meciuri foarte interesante în Italia. Uh-huh. Și le-am văzut, au avut sare și piper, au fost întoarceri spectaculoase de scor, au fost trei meciuri, unul mai frumos decât celălalt. Corect. Și astăzi am avut deja un meci, dacă v-ați uitat la el, știți deja ce s-a întâmplat, știți deznodământul lui Cluj, 0-0 cu Botoșani, la ora 15:30 a început partida. Dinamo București joacă în momentul de față cu Concordia Chiajna, Marius, și Chiajna conduce 1-0 în Ștefan cel Mare, iar Dinamo este în inferioritate numerică din minutul 40. Da. O să vedem asta, o să vorbim mai mult despre acest lucru la revista presei. Atletico Madrid, Leverkusen și Monaco Arsenal în această seară. Mâine alte două super meciuri, Barcelona, Manchester City și Borussia Dortmund, Juventus. Prima aroganță făcută de cei de la Barcelona vis-a-vis de El Clasico, care ne bântuie și e ca o fantomă săptămâna aceasta, indiferent de ce am vorbit, cu siguranță trebuie să spunem câteva lucruri despre El Clasico. N-ai cum să nu spui săptămâna aceasta, e ca și cum ar fi Paștele, da. Și deja suntem la Deni, că tot vine Paștele. Cel mai important meci, într-adevăr, cel mai important meci și mai ales noi îl facem important noi presa, pentru că toată lumea, bine, în afară de faptul el, de valoarea lui intrinsecă, presa îl împachetează frumos de fiecare dată. Vreau să spun despre prima aroganță a celor de la Barcelona vis-a-vis del Clasico. Au spus că pentru noi cel mai important meci săptămâna asta este cel cu City. Da. Da, într-adevăr, destul de amuzanți cei de la Barcelona, pentru că știm foarte bine că meciul dubla e jucată, dubla cu City. Bun. Ok, hai să vedem ce pronosticuri ne-au ieșit în ultima ediție de Mergeți pe mâna noastră, așadar, prima rubrică, analiza. Marius, Villarreal, Sevilla, TG3+, Europa League, cote mari, 1.95. Da. Monaco, 1 Solis cu Bastia, 1.50, am avut cote mari. Da. Valencia la Cornea, 1.36. Lorient, Caen, mă scuzați, 1.29. Frankfurt bate pe Paderborn, 1.60. Da. Cagliari, 1X cu Empoli, 1.40.
Dinamo București, Ceahlău, Piatra Neamț 1 solist, a fost o cotă de 1.40. Da. Vaecano, Granada 2, TG 2 plus 1.36. Wolfsburg bate pe Freiburg 1 solist. Atalanta nu pierde cu Udinese 1x. Sassuolo bate pe Parma 1.57. Verona TG 3 plus cu Napoli 1.77. Da. Și Pandurii Târgu Jiu, Steaua București 1x, iar o cotă frumoasă. Da, o cotă destul de mare. O cotă destul de mare. O cotă de, înainte de a face emisiunea, avea undeva la 1.90, 1.95. Da, peste 1.80. Și Sevilla bate Elche 1.36. Meciul zilei, Fiorentina, AC Milan 1.90, 1 solist. Da. Acestea au fost pronosticurile propuse în ediția precedentă de Mergeți pe mâna noastră. Un sfat bun, dacă doriți, în această săptămână, trebuie să urmăriți emisiunea de azi, să vedem ce pariem azi, mâine, joi, de ce nu, pentru că avem pronosticuri chiar și de joi din Europa League, meciurile care încep mai devreme, să nu fim la limită cu emisiunea de joi de la ora 18.30. Pe pagina de Facebook avem concurs, ca de fiecare dată, intrați pe Mergeți pe mâna noastră, fără diacritice, pe Facebook și o să vedeți acolo o poză mare cu un Champions League, cu o cupă de Champions League, aceea cupa cu urechi mari se numește în fotbal. Toți cei care cunoașteți fenomenul, știți despre ce este vorba. Când auziți cupa cu urechi mari, să știți că aceea este Champions League-ul. Sunt 95 de mesaje trimise deja la concursul sponsorului nostru, concursul nostru al tuturor. Intrați, o să vedeți pe ce este vorba. Vă cerem o cotă mare din meciurile puternice, meciurile de Champions League de azi și respectiv și de mâine. Bun, mergem către următoarea rubrică, Revista Presei. Bun, Dinamo, condusă de Chiajna în Ștefan cel Mare, 1-0 la pauză. Dinamo cu un om mai puțin, Marc, a luat, săracul Marc a luat roșu prima dată când a fost titular, la roșu în 40. Nu râde, că nu e. Alves a marcat pentru Concordia Chiajna, dar nu Dani, minutul 50 deja. 1-0, Marc a luat roșu în primul meci ca titular. Nu știu dacă a mai intrat. Cred că e și primul meci care a jucat. Parcă a mai fost introdus câteva minute, dar nu garantez. Nu sunt sigur. S-ar putea să mai... Oricum e clar titular prima dată. Prima dată titular, corect. Așa este. Bun, în altă ordine de idei, zvonuri clar cu privire la noul antrenor al Stelei, care va fi și vechiul antrenor al Stelei, de fapt. Da. Laurențiu Reghen, că a bătut Parma cu conducerea din Ghencea și va prelua echipa cel târziu la vară. Da, în funcție de rezultatele pe care le va obține Steaua până la vară. Da, corect. Bun. Nu uitați de revista sponsorului nostru, care încă este, are termen de valabilitate. De-abia joi noaptea expiră termenul de valabilitate. Vineri apare din nou o revista sponsorului nostru. Aveți în continuare informații și pronosticuri în fiecare zi despre revista Mozart Sport. În revista Mozart Sport despre meciurile de azi, de exemplu, avem două meciuri de Champions League și toată Liga 1 analizată și prefațată în revista sponsorului nostru. Meciurile de mâine, Europa League, nu ratați, mai ales când sunt atât de multe evenimente, nu ratați o revistă ca cea a sponsorului nostru. Dacă cei care sunteți acum în agenții, pentru că emisiunea se vede în toate agențiile din țară, cei care sunteți în agenții, fuguța repede la birou acolo, cel care vă vinde acea revistă, cumpărați-o. De fapt, nu trebuie să o mai cumpărați, pentru că ea este gratis de acum două săptămâni. O luați și o citiți din scoarță în scoarță. Marius, să mergem mai departe. Nu mai avem decât vreo 8 minute din această parte, prima parte a emisiunii. Vreau să vorbim de cota fantezii, dar vreau să vorbim un pic și de meciurile de la meciul zilei, pentru că în a doua parte o să vorbim mai mult cu Cătălin Munteanu, da, și vom vorbi despre El Clasico. Așadar, cota fantezistă.
Bun, cota fantezistă este primul pronostic pe care noi vi-l propunem și este cea mai mare cotă. De data aceasta chiar este mare. Hai să vedem. Eu când am făcut emisiunea nu aveam o cotă la acest pronostic. E fantezist rău. 6? 7.50. Da. 7.50. Așadar, prieteni, în premieră, cred că în premieră, bine, am mai pronosticat noi cotă 12, am mai încercat. Da. Dar de data aceasta avem o cotă de 7.50. Ceahlăul Piatra Neamțului, să vedeți și pe micul nostru ecran, învinge FC Steaua SA la Piatra Neamț. Argumentul meu, acum o să spuneți, bă, ai nebunit cu meciurile tale. Nu, n-am înnebunit. Argumentul e următorul. Ceahlăul, să știi că este pe o pantă ascendentă din punct de vedere al formei. A arătat bine, chiar dacă pe terenul acela prost cu pandurii, iar Dinamo, să știi că a fost 3-1, a pierdut 3-1 cu Dinamo, dar nu acela a fost adevărul. Nu, Dinamo nu trebuia să bată 3-1 pe Ceahlău. Da, mai ales că a fost un gol destul de suspect, în sensul că a fost un penalti sau o fază litigioasă. Da, au fost două penalti pe care nemțenii le-au... lui Dinamo și da. Imediat Dinamo a declanșat un contraatac da, și da. A ieșit golul. Da, golul din acest... 3 sau 2. 2. 2. Golul 2. Putea să se termine meciul și altfel. Dinamo a știut să speculeze diferența de valoare individuală. Chiar n-am ajurat scorul, Ștefan cel Mare. Este 2-0 pentru Concordia. Da. Da, în condițiile în care Dinamo juca cu un om în minus, da. Era clar că șansa să câștige meciul aparține Chiajnei. Așadar... și Mudică are dreptate. Până la urmă, el conduce și va câștiga, va scoate echipa din zona fierbinte, chiar și de acasă, din fața laptopului. Pentru că asta a declarat el. A spus că, indiferent unde l-ar suspenda și l-ar trimite, el se va duce acasă, în fața laptopului, și va salva echipa de la retrogradare. Are dreptate până acum. Chiajna conduce în Ștefan cel Mare 2-0. Te-am întrerupt, scuză-mă. Da. Da, spuneam că, într-adevăr, Ceahlău are antrenor nou în acest retur, și-a primenit puțin lotul, bine, au și pierdut jucători, cazul lui Marc, da, despre liber care de contract. Tocmai discutam, dar au adus și ceva jucători, s-au mobilizat și, mă rog, și mai e un lucru, Zemaria nu gândește rău. Zemaria a fost un mare fotbalist. Așa este, un mare fotbalist și... posibil și un viitor bun antrenor. Nu știm, dar până acum mie nu mi se pare că... Deci, ok, Ceahlău, eu nu-i dăm nicio șansă Ceahlăului. Da, mai ales când s-a întâmplat cu patronul. Eu am zis, echipa este... Nici acum nu are șanse prea mari să scape. Numai că, din ce văd eu, Ceahlău a început să joace prezent. Despre asta este vorba. Adică nu am luat meciul ăsta doar pentru cotă, care, într-adevăr, este una mare, 7.50. În primul rând, Ceahlău a început să joace și, în al doilea rând, Steaua a început să nu mai joace. Și exact. Asta, mai spunem de este un argument forma foarte important. Astele. Pentru că, până la urmă, poate e vorba și de axul central pe care l-a pierdut Steaua, poate e vorba și de gândul jucătorilor în altă parte, dar e clar că Steaua nu mai are aceeași cadență și poate să piardă oriunde în țară. Exact. În momentul de față. Mai ales că terenul de la Piatra Neamțului să fie urât. Mâine plouă din nou. Da, probabil că o să fie îmbibat cu apă. O să se joace destul de dur. Bun. Putem să avem o cotă fantezistă și la 1x. Bineînțeles. Adică noi dacă acum schimbăm un pic foaia și propunem o șansă dublă pe Ceahlău Piatra Neamț, regăsim... Avem un 2.80. O cotă de... Sau 2.60. Chiar și 3. Online găsim chiar cotă 3. Da. Deci puteți paria... Avem două cote fanteziste, de fapt. Unul X și unul solist. Da. Sunt fanteziste ambele. Corect. Bun. Și mai aproape de adevăr, unul X, evident. Clar. Este logic. E logic. Bun. Mai ai ceva de adăugat la cota fantezistă? Nu. Nu trebuie să aruncăm foarte mulți bani, dar până la urmă cota asta are șansa ei și am spus-o de ce. Datorită formei foarte bune a Ceahlăului, da. Sau mă rog, foarte bune. Nu e formă foarte bună, dar e în creștere. Formă în creștere. Corect. Și datorită jocului execrabil și pe care îl practică Steaua. Atmosfera care l-a Steaua. Practic Steaua se chinuie să dea gol în momentul de față. Toată lumea a văzut. Ok. Bun.
Hai să mergem mai departe, nu o să băgăm bumper, nu o să băgăm nimic. Marius, meciul zilei, vreau să bifăm câteva informații aici la această rubrică. Avem meciuri foarte interesante, vreau să te las pe tine să vorbim de care vrei tu. În a doua parte a emisiunii vom vorbi și cu Cătălin Munteanu, dar hai să vorbim despre un meci. Care crezi tu că îți face cu ochiul din aceste trei meciuri senzaționale? Că toate sunt și chiar și Monaco-Arsenal, gândește la ce s-a înregistrat în tur, ce scor. N-are cum să nu-l fac un meci extrem de atractiv în retur. Nu, categoric o să fie atractiv, o să vedem goluri și de data aceasta. Toate trei meciurile sunt interesante, putem să luăm pe oricare din ele la întâmplare și să discutăm puțin de el. Bun, te ascult, care dorești tu? Bun, hai să vorbim puțin de... Uite, propun să vorbim de Dortmund-Juventus, da. Ca de Atletico-Leverkusen să vorbim cu Cătălin, având în vedere că este echipă spaniolă. Dortmund-Juventus. Da. Dortmund-Juventus, știm foarte bine rezultatul din tur, a fost 2-1 pentru Juventus. Da. Știm foarte bine faptul că Juventus, înaintea meciului cu Dortmund, la meciul cu Atalanta, și-a pierdut, din punctul meu de vedere, cel mai bun om. Cu Dortmund l-a pierdut. Cu Dortmund, chiar cu Dortmund, da, Dortmund. La începutul meciului, pe Pirlo. Care are șanse să revină mâine. Care probabil că se va afla pe bancă, dar pe nu, bancă, cred da. Că, nu cred că va intra în teren oricum de la începutul meciului. Eu am citit un articol, ai citit articolul din gazeta? Eu am citit din gazeta de la Sport. Am citit și eu e clar. Un referat despre meci. Da. Și am văzut că va fi pe bancă, dar nu va risca decât dacă scorul o va impune în mod... Rămâne de văzut. În mod clar. Clar. Bun. Altfel, Juventus stă bine. Mai e o mică pierdere acolo. Cáceres, care pe partea dreaptă era o opțiune era foarte, o foarte importantă. Joacă Lichtsteiner. Joacă Lichtsteiner. Amândoi știm că Cáceres joacă puțin mai, mai ofensiv și parcă acoperă mai bine tot flancul drept. Era o soluție foarte bună, dar probabil că o să joace Lichtsteiner nu, și sigur, joi, va juca, se va securiza un pic defensiva prin 4-3-1-2 va juca Juventus, cu Buffon, Lichtsteiner, Bonucci, Chiellini, Evra, Pereira, Marquisio, Pogba, Vidal, Morata și Tevez. Da. Echipa standard în afară de Pirlo. Echipa standard. Dar nu, să nu uităm că a revenit Barzali, ceea ce ar fi un 3-5-2. Dacă Pirlo își revine, Juventus va juca 3-5-2. Asta vreau să spun. Cu Barzali, Bonucci, Chiellini, cei trei fundași centrali pe care ei are de atâta vreme. Da. Și la mijloc cu Pirlo, cu Marquisio, cu Pogba, cu Vidal și probabil cu Evra, iar în față două vârfuri, probabil. Da. De partea cealaltă, Weinderfeller, Schmelzer, Hummels, Subotic, Kirk, pe linia de fund, Gündogan și Bender, doi închizători, Royce, Mkhitaryan, Campbell, iar în față Aubameyang. Da, la Dortmund avem două mici absențe, dar nu cred că sunt relevante. Practic există soluții de a înlocui pe cei doi, e vorba de Piszczek și de Grosz-Royce. Da. Eu văd meciul în felul următor, sunt sigur că Borussia Dortmund va încerca să-i sufoce încă din primul minut pe Juventus. Da. Va Juventus presa. Joacă bine contra-atac. E posibil să marcheze în prima repriză, e posibil să-i prindă Juventus pe contra-atac, într-adevăr. Dacă era juca Pirlo, sunt sigur că Juventus ar fi marcat în prima repriză pe contra-atac. Așa rămâne de văzut. Oricum vom vedea goluri din prima repriză. Bun, Juventus se califică, cotă 1.60, este pronosticul nostru, indiferent care va fi rezultatul pe teren, noi credem că Juve merge mai departe. Bun, al doilea pronostic în această seară, rămâneți alături de noi, pentru că în partea secundă îl vom avea prin telefon pe Cătălin Munteanu. Vom vorbi despre El Clasico, dar și de Barcelona City, Atletico, Leverkusen și Monaco, Arsenal. Așadar, nu pierdeți, nu ratați a doua parte. Da, am revenit alături de mine, Marius, duminică. Pe pagina de Facebook, evident, multe mesaje
la concursul nostru. Intrați acum și puteți concura alături de ceilalți care deja au făcut-o. Sunt peste 115 mesaje și peste 2253 de persoane care au văzut această postare. Comunitatea Mergeți pe mâna noastră pe Facebook este din ce în ce mai mare. 7000, peste 7100 de oameni, 113 mesaje la concursul nostru. Dați like și propuneți-ne o cotă mai, cea mai mare cotă din meciurile de Champions League de azi și de mâine. Bun. Marius, am vorbit despre Dortmund-Juventus. Acum trebuie să vorbim despre El Clasico, da. Pentru că prin telefon îl avem pe Cătălin Munteanu. Te salut, Cătălin! Da, se pare că nu l-avem pe Cătălin. Nu-l aud pe Cătălin. Da, Cătălin! Bună seara și bine v-am regăsit! Bună seara, Cătălin. Cătălin! Ești lângă un radio sau lângă un aparat ceva? Că fâșe ceva foarte tare acolo. Nu, sunt acasă, am uitat în cameră, dar nu am nimic lângă mine. Ok. Cătălin, săptămână mare de tot, cu meciuri senzaționale, săptămână care se termină evident cu El Clasico. Ce ne putem dori mai mult? Încă de pe acum știu că tu ai meci joi și nu vei putea vorbi cu noi. Noi îți dorim multă baftă. Mulțumesc să fie, doamne. Da. Te-am solicitat încă de azi, chiar dacă este marți, mai sunt câteva zile până duminică, dar este El Clasico, cred că n-avem timp să vorbim o lună despre el. Înainte de El Clasico vreau să spun prima aroganță. Ai văzut ce au declarat oficialii Barcelonei, nu? Meciul cel mai important pentru noi este cel de mâine cu City. Bine, e normal să declare acest lucru pentru că știți cum e în fotbal, cel mai important meci e următorul meci pe care trebuie. Corect. Îl dispuși și până la urmă e o calificare în fazele superioare a Champions League și trebuie să fie concentrați 100% pe acest meci. Și cred că din această cauză și cei de acolo au preferat să declare acest lucru ca jucătorii să fie 100% pregătiți pentru duelul cu City, pentru că e un meci important. Chiar dacă au bătut 2-1 acolo, nu cred că au calificarea deja rezolvată. Bun, în ultima etapă, cea cu Levante, Real Madrid a arătat în felul următor. Navas în poartă, Marcelo, Ramos, Pepe, Carvajal, Isco, Silva, Modric, Ronaldo, Benzema, Bale. Ce spui? Așa o să, probabil, o să arate și cu Barcelona? Se poate. Nu știu, acum, eu știu, un semn de întrebare ar fi la mijlocul terenului, unde ar putea să intre Kroos, părerea mea. Da. Și poate în poartă să intre Iker Casillas, dar în rest eu cred că este echipa ideală care ar putea să intre și pe Camp Nou. Corect. Deci Kroos în locul lui Silva. Da, cam așa văd. Și Casillas în locul Navas. În poartă în locul Navas. Bun. Cum vezi această echipă? E echipa lor cea mai bună. Cred că cel mai bun și pe care poate să-l alinieze momentan, în afară de James, de James, da. Care cred că încă este accidentat. Da, este. Dar în locul lui Isco în ultimul timp se prezintă chiar foarte bine. Da. Deci eu cred că iau cel mai bun și pe posibil, acesta este, la ora actuală. De acord cu tine. Barcelona, tot cu 2-0 a bătut, dar în deplasare la Eibar, jucători folosiți în ultima partidă, Bravo în poartă, Montoya, Piqué, Bartra, Adriano Correa. Mă gândesc acum, Cătălin, înainte de un asemenea meci, bine, ai într-adevăr ai, un joc foarte important mâine, dar trebuie să folosești jucătorii care joacă duminică, nu în El Clasico. Nu poți să folosești pe cineva marți și pe altcineva duminică, în schimb cu altcineva și să nu fi jucat în ultimele 10 zile niciodată. Mă gândesc eu împreună. Nu. Eu cred că va alinea aceeași echipă, atât cu City cât și cu Madrid. Acum, la meciul ăsta au făcut... Cu Eibar au făcut aceste schimbări, pentru că sunt inexplicabile. Și Bartra, care nu prea intră pe linia de fund, nu prea au loc în ultimul
timp în primul 11 al Barcelonei. Nici Correa, nici Bartra, nu? Atât cu City cât și cu Madrid va juca 11 tip al Barcelonei. Cred că va reveni și Alves și... Da, Mascherano. Toți cei care joacă meci de meci. Mai puțin Busquets, care e accidentat. Busquets e accidentat, dar acolo poate să intre, părerea mea, locului să joace Mascherano. Mascherano, bine, Mascherano, cred că cu el se începe echipa, nu, Cătălin? Cum? Cu Mascherano cred că se începe echipa, părerea mea. Da, e un jucător important, un jucător care dă spirit echipei, care luptă și îi atrage pe toți cu echipierii lângă el. Acolo, mai ales în mijlocul terenului, da. Eu zic că joacă mult mai bine. Da. Atât și la echipa națională la Argentina, am văzut că în ultimul timp numai la mijlocul terenului a jucat. Da. Și sigur nu are calitățile lui Busquets, părerea mea, dar e un jucător important pentru ei. Da, pentru mine e fabulos ce poate să facă Mascherano. Nu știu, eu îl consider pe un mare fotbalist, Mascherano, un fotbalist care nu este în evidență, dar face toate celelalte lucruri care este trebuie. Foarte mult, dacă vă amintiți de Gattuso când juca la Exact, Milan. Exact, da. Cam același tip. Dar mie... Care nu se vedea tot meciul, dar care alerga, recupera și avea spiritul de luptă. Da. Mascherano mie mi se pare și calm, așa, îl văd foarte detașat, e stăpân pe el, e... Mă rog, în față nu sunt dubii, Cătălin, nu? Messi, no, Suarez, Neymar. Nu sunt dubii, sigur o să joace Neymar, Messi, lui Suarez. Iar la mijloc, părerea mea, Mascherano, eu știu, Iniesta și Rakitic ar fi 11-le ideal sau un Rakitic Xavi, dar în ultimul timp am văzut că mai titular, să spun așa, e Rakitic decât Xavi. Din ce văd eu, o să se folosească jucătorii cu experiență în meciul de duminică. Vreau să te întreb, bine, cred că toată lumea știe, Barcelona locul 1, 65 de puncte, Real Madrid locul 2, 64 de puncte. În ultima vreme ne-am tot obișnuit cu astfel de jocuri pe muche de cuțit, adică n-am mai regăsit de foarte mulți ani Barcelona 73 de puncte și pe locul 5 sau 3 Real 55. Da, chiar și anul trecut când a câștigat Atletico, toate trei au fost acolo. Au fost acolo toate trei. Cătălin, care este părerea ta? Cum vezi meciul? Adevărul ăsta e că în ultimii ani, de fapt, în primera a fost, așa să zic, o luptă în doi. Doar anul trecut a fost o luptă în trei, chiar a fost câștigată de Atletico, dar în ultimii ani n-a fost diferență mare între Barcelona și Real Madrid. Da. Și acum este la fel, sunt două echipe, părerea mea, că cele mai puternice din lumea actuală, alături de Bayern München, da, care au un componentă jucător de mare, mare valoare și eu cred că o să fie un joc echilibrat. Adică chiar dacă Madrid în ultimul timp are o formă mai slabă și a revenit, așa să spunem, cât de cât la meciul ultimului de campionat care a câștigat 2-0, dar în ultimul timp chiar că traversează o formă foarte slabă. Da. În aceste meciuri se poate întâmpla orice. Este un derby, este un meci care îl așteaptă toată planeta. Da. Și eu cred că va fi un meci echilibrat, un meci în care amândouă au șanse să câștige, atât Barça cât și Madrid. La pariuri, Barcelona este clar favorită cu o cotă de 1.73, X-ul 4.20, iar victoria Realului 4. Foarte interesantă cota la X, 4.20 și cota pentru Real Madrid 4. Barcelona, mare favorită, Cătălin. Da, eu cred că să iau în calcul ultimele rezultate. De aceea, și faptul că joacă acasă. Și a pierdut majoritatea meciurilor în ultimul timp, atât în campionat cât și în Champions League, nu prea a jucat foarte bine. Barcelona, într-o revenire de formă, a câștigat multe meciuri, cu Messi în bună și în formă, da, spunem noi. Da. De aceea, toți mizează pe Barcelona. Dar... sincer, părerea mea, nu trebuie să fim așa de siguri, pentru că... E el clasico.
El Clasico și mai ales în ultimul timp, Madridul a fost peste Barcelona la ultimele meciuri. Bun. El Clasico. Cătălin, ce vreau să te mai întreb? În afară de super cunoscuții Messi și Cristiano, mai dăm, te rog frumos, doi jucători din ambele tabere care ar putea să facă diferența într-un Clasico. Ei, ar fi la Madrid, ar mai fi părerea mea Isco, care în ultimul timp joacă foarte bine. Da. Și poate să facă diferența. Și la Barcelona, eu aș mita și pe Iniesta, care în ultimul timp, chiar dacă anul ăsta are un an așa un pic mai slab, da, dar în ultimul timp joacă mult mai bine și este Iniesta care îl știm de atâția ani. Și el este un jucător care poate să facă diferența la mijlocul terenului. Foarte interesant. Bine, nici nu mă mir, având în vedere că tu ești mijlocaș central și ești un fel de dispecer. Nici n-aveai cum să nu vezi lucrurile așa ceva. Chiar mă gândeam că o să spui Bale sau Benzema, sau, dar nu, ai spus Isco și evident Iniesta, care probabil îți place enorm. Am și o întrebare, Cătălin. Crezi că vom vedea și de data aceasta un meci în care ambele echipe vor marca? Da, eu cred că se vor marca goluri și cred că chiar, să zic așa, mai mult de 3 goluri se vor marca. Așa over. Presimt eu că o să fie un meci în care se vor marca multe goluri. Deci deja de marți avem un pronostic marca Cătălin Munteanu. Putem să scriem peste tot, să facem știri. Cătălin Munteanu vede un meci cu goluri. E normal, nu? Cine se așteaptă la un 0-0, nu? Până la urmă ar fi urât de tot. Da, n-a mai fost de mult 0-0 între Barça și Real. Bun, Cătălin! Părerea mea de greu. 0-0, ești un pesimism romantic, Ronaldo pe teren, lui Suarez, e greu să, așa e, să fie 0-0. Așa mă gândesc eu. Barcelona City, Cătălin, și Atletico Madrid Leverkusen. Champions League. Da. Eu cred că Barcelona are prima șansă. Da. Nu o să aibă un meci ușor, dar părerea mea că 70% este calificată. După un 2-1 la City și în care au arătat ca o echipă foarte, foarte bună și Messi a ratat penaltiul acela în ultimele minute. Deci eu cred că în mare măsură e calificată. Crezi că o să se amenajeze vreun pic cei de la Barcelona? Încă nu e jucată calificarea decât... Nu, eu cred că depinde cum să vă spun, depinde cum o să fie meciul. Poate să se amenajeze dacă încep bine și marchează, poate la a doua repriză poate să menajeze un pic, da, la un 1-0 pentru ei sau orice scor care le este bun pentru calificare. Poate la a doua repriză să, eu știu așa, să mai oprească motoarele și să joace un pic mai liniștit. Să plimbe mingea. Dar dacă o să fie un meci greu, vă dați seama, dacă marchează City, da, eu zic că nu o să se menajeze niciun jucător, pentru că e foarte important pentru ei și această calificare. Chiar dacă următorul meci este cu Real Madrid, da, acest meci e chiar foarte, foarte important. Bun. Atletico Madrid. Noi am spus că, indiferent ce o să se întâmple, Atletico merge mai departe. O cotă bună de 2. Eu cred la fel. Eu cred că chiar dacă a pierdut 1-0 la Leverkusen, eu cred că Atletico Madrid, mai ales jucând acasă, au o forță foarte mare. Au deja și experiență în Champions League. Și părerea mea că se vor califica. Nu o să aibă un meci ușor. Și Leverkusen este o echipă bună. Și vă dați seama că o să-și vândă scump pielea pe Vicente Calderon. Bineînțeles. Dar și eu spun la fel și sunt de părere cu dumneavoastră că o să prima șansă o are Atletico Madrid. Da, se califică și o cotă bună. Au doi jucători foarte importanți, ambii suspendați. E vorba de Thiago și Godin. Practic, axul central al echipei. Au fundașul central și închizătorul. De aceea e și cot așa un pic mai mare. Da, eu cred că au și jucători să-i înlocuiască. Am văzut că și-a revenit Koke acum în ultimul timp. Da. Sunt jucători, e Suarez, care la fel nu prea prinde să joace și acum, dacă nu e Tiago, vreau să joace el la mijlocul terenului. Eu cred că au soluții și încă soluții foarte bune.
de înlocuirea celor doi. Garcia, Gabi, Coche. O să joace la mijloc. Da, probabil... Da, Gabi cu Soares, părerea mea, cred. Da, se întâmplă ceva cu Arda? Nu, Arda, a fost rezervă. Nu, Arda joacă în dreapta, adică da. Eu... Da, da, da. Nu, a fost rezervă la ultimul meci cu Espanyol. Probabil îl vor vedea și Parda. Au nevoie de ofensivă, nu? Da, sigur. O să joace și iară. Da, l-a omenajat. Și în față Griezmann cu Mandzukic sau cu... Da, 4-4-2 probabil or să joace. Da, cei de Atletico cu în față. Nu știu cine ar putea să înlocuiască ca fundaș central, o să joace Miranda și poate... Raul Jimenez. Au un jucător foarte tânăr acum. Raul Jimenez, probabil. Da, Jimenez, așa, care eu cred că va juca... Sunt doi de Jimenez, unul este Raul și unul este Juan Marcos. Da, Raul Jimenez e un fundaș tânăr. Mexic. Mexican, a mai jucat, dar nu foarte mult în acest sezon. Mi se pare că în Champions League a intrat o singură dată în repriza a doua. Acolo poate să fie o problemă pentru că Godin Miranda era un... Da. Sau este un... Cuplu de fundaș central extrem de sudat. Fundaș central foarte bine sudat și cu experiență. Da, acolo cred și eu că ar fi o pâine de mâncat pentru Leverkusen și din... Cauza absenței celor doi, eu cred că va marca și Leverkusen, ceea ce va face ca scorul să se ducă în over. În peste, probabil, adică multe. Eu văd un scor 2-1, 3-1 pentru Atletico Madrid, dar și cu gol marcat Leverkusen. Dacă bun. Va marca Leverkusen, atunci eu cred că Atletico să aibă un meci greu, foarte greu. Nu crezi că marchează 2-3 goluri Atletico? Eu cred că el are să marcheze peste două goluri. Cred că n-are de ce să mai apere Cătălin, nu? Cum merge meciul și cine marchează primul. Evident, nu o să se mai apere acum, clar, nu? Atletico, o să joace, să marcheze două, trei goluri. Normal. Eu cred că pe Vicente Calderon e și atmosfera cum este, cu suporterii care o să îi ducă și o să îi ajute să atace și să înscrie cât mai multe goluri. Acum e greu să văd un Atletico Madrid care să se apere. Cu publicul acela care cântă și îi ajută pe tot parcursul meciului, sigur vor merge și vor face un joc mult mai ofensiv. Cătălin, scurt, un minuțel mai avem. Monaco-Arsenal și e un meci foarte interesant, având în vedere ce s-a întâmplat la Arsenal. Trebuie să te întrebăm câteva cuvinte și despre această partidă. Aici, părerea mea, că Monaco are prima șansă, e foarte clar. Greu. Noi am spus că Monaco se califică. În ultimul timp și mai ales acasă e foarte greu. Arsenal trebuie să dea 3 goluri. Da, și să nu primească. Monaco deloc. Eu cred că e cam misiune imposibilă, așa. Doar prin, eu știu, un miracol să câștige Arsenal 3-0 la Monaco. De acord cu tine. 80%, 85% Monaco sunt calificați, părerea mea. Așa am spus și noi, o cotă de 1,25. Arsenal a mai făcut meciuri în acestea memorabile, nu? Da. Da, nu, eu nu zic că n-au echipă bună. Au echipă bună, au jucători foarte buni. Și în campionat am văzut că în ultimul timp joacă mai bine, au câștigat și s-au apropiat de locul 2. Deci poate să se întâmple, dar va fi foarte greu. Bun. Cătăline, îți mulțumim mult de tot pentru intervenție. Nici nu știu când au trecut aproape 20 de minute. Da, cu plăcere. Și ne mai auzim altă dată. Sigur. Nu se poate săptămâna viitoare. Săptămâna viitoare îți urăm multă baftă cu probabil cea mai în formă echipă din România, nu? Așa e, da. Cea mai în formă. Sperăm să facem un meci bun și să câștigăm și noi. Adică Pandurii Târgu Jiu. Bine, mult succes, Cătălin, și ne auzim cât de curând. La revedere și emisiune plăcută încă. Mulțumim. Seară bună. 30 de secunde mai avem, prieteni. Concordia Chiajna mărește avantajul lui Ștefan cel Mare. Deja este scor. Cred că și Mudică a apăsat tastele bune. A apăsat de 3 ori pe Enter. Pe Enter 3-0 Chiajna în Ștefan cel Mare. Noi intrăm într-o scurtă pauză publicitară. Revenim numai cu pronosticuri. Am revenit, prieteni, în direct, evident. Alături de mine Marius. Duminică...
În Ștefan cel Mare meciul s-a terminat 3-0. Scor de neprezentare. Scor de neprezentare. Ba mai mult, dacă nu se prezentau, din Auvisi scăpau și de eliminarea și de, evident, suspendarea lui Marc. Da. Da, glumim, pentru că na, putem să glumim. Noul proiect Stoican a început prost. A început cu o victorie, da, dar a început cu o victorie și a continuat prost, extrem de prost, fantastic de prost. Un meci bun pentru salvarea Concordiei. Interesant, aici ne bagi în ceață un pic. Da. Vrei să spui ceva mai mult? Și nu știm noi. Vreau să spun nimic. Oricum, până la urmă, Dinamo e o echipă în insolvență, o echipă care, indiferent pe ce loc se clasează, nu poate să evolua în cupele europene. Da, mă rog. Bun. Se 120 de mesaje pe pagina de Facebook. Intrați acum pe Mergeți pe mâna noastră pe Facebook. O să vedeți o comunitate mare de pariori și nu numai. Concurs al sponsorului nostru. Acolo vedeți întrebarea. Sunt 4 meciuri. Propuneți-ne cea mai mare cotă de azi și de mâine din jocurile de Champions League. Repet, 120 de mesaje am primit până la această oră. Probabil că vom trece de 150. Mergem către ultima rubrică a emisiunii, biletul zilei, rubrica cu pronosticuri. Bun, alte pronosticuri, Marius, de data aceasta, tot din Champions League, Atletico Madrid, Leverkusen, TG 2+1.36. Da, am vorbit de acest meci. Bun, Monaco, Arsenal, TM 2-1+, Arsenal să marcheze la Monaco, 1.41. Da, 1.41 și eu cred că e o cotă foarte, foarte bună. Da. Personal, cred că meciul va arăta în felul următor, Monaco se va apăra, Arsenal va ataca încă din prima repriză, va forța, e posibil, foarte posibil să marcheze foarte rapid. Da, e posibil Monaco să-i prindă pe contraatac? E posibil și Monaco să-i prindă pe contraatac. Pereira, Carrasco? Nu ar influența cu nimic deznodământul final, pentru că oricum Arsenal știe că trebuie să marcheze 3 goluri. Și dacă meciul pornește cu un gol pe contraatac al lui Monaco, începe de la 1-0, tot 3 goluri vor trebui să marcheze. Deci, din punctul meu de vedere, Arsenal va ataca furibund încă din prima repriză. Bun. Avem alte pronosticuri în momentul de față. Barcelona City, teme 1-2+, nu este corect, nu este acela pronosticul. Pronosticul nostru pentru Barcelona City este 1 solist, la o cotă de 1.40. Cred eu că este o cotă decentă pe care putem să o... Da, nu copiați în momentul de față, pentru că există o mică greșeală și la Monaco și la Barcelona. Există o greșeală. Pronosticul nostru este Barcelona victorie și Arsenal marchează la Monaco. Atletico Madrid, TG 2+, nu 1 solist. Și TG 2+1.36. Dortmund, Juventus, ambele marchează cotă 1.73. Ar trebui să iasă, am văzut, ambele echipe sunt foarte ofensive, se vor marca goluri și în acest retur. Bun, Liga 1. Avem meciuri în Liga 1, așa cum v-am promis, Petrolul Ploiești, CSU Craiova, ambele marchează. Da, am văzut faptul că Cârțu și Săndoi au muștruluit echipa după rezultatul de egalitate. Sper să facă un meci mai bun la Petrolul și să marcheze. Ok, Iașu să marcheze la Oțelul Galați. Normal ar trebui să marcheze. Fără doar și poate. Astra Giurgiu nu pierde cu Rapid București. 1x. Da. O cotă micuță o să fie. O cotă micuță, dar pare sigură. Astra cred că o să înceapă să-și revină, să joace fotbal. Eu cred că speră să termine totuși în primele 3. Bun. Și au toate șansele. Bun. Revenim din nou la meciul Ceahlăul. FC Steaua SA. 1x. Nu pierde Ceahlăul. 1x. Am vorbit de acest meci. Dacă cumva Steaua pierde și ASEA câștigă, ASEA se apropie de Steaua la 4 puncte și atunci e posibil să vedem schimbare de antrenor încă după următoarea etapă. Bun,
Pronosticuri din Europa League. Avem 3 pronosticuri și din Europa League. Prieteni, Dinamo, Moscova, Napoli, ambele marchează, Marius. Da, în tur a fost 3-1 la Napoli, a fost un meci destul de dur și destul de disputat. A deschis disputat. Scorul Moscova, Dinamo Moscova? A deschis scorul Dinamo Moscova, apoi a rămas în 10 oameni, s-a jucat foarte tare, probabil că la fel se va întâmpla și la Moscova și, și eu cred că vor marca amândouă. Bun, iată ce cote frumoase avem atât la Dinamo Moscova-Napoli cât și la Roma-Fiorentina. 1.81 întâlnim la Roma-Fiorentina, ambele marchează. Da, Roma e normal să ne gândim că va marca pe teren propriu. Fiorentina am văzut în ce formă senzațională se află la ultimul meci cu Milan. Bun, și Dinamo Kiev nu pierde cu Everton, o cotă de 1.32, ultimul pronostic. În tur a fost 2-1 pentru Everton, Dinamo Kiev n-ar trebui să nu piardă. Bun, Marius, îți mulțumesc pentru prezența ta în această seară. Prieteni, pe pagina de Facebook avem 125 de mesaje. Intrați, pe mergeți pe mâna noastră, cea mai mare comunitate de pariuri vis-a-vis de o emisiune de pariuri din România și cea mai activă, și o să vă spun în ediția viitoare de ce. Câștigătorul concursului de data trecută, Alexandru Marius, a propus cea mai mare cotă. Până joi vă doresc. Joi ne întâlnim din nou, evident, la 18.30. Vă doresc ca întotdeauna să fiți inspirați. Numai bine!